Bine v-am regăsit. Aș vrea să repar o greșeală pe care am făcut-o în întâlnirea de Zoom de aseară pe platforma lui Edi. Am prezentat o opinie personală cu privire la creație, dar n-am fost ajutat de tehnologie. Computerul meu sau computerele, că foloseam două computere, unul s-a blocat, am pierdut timp, apoi am reluat, dar am fost mereu grăbit și nu am fost mulțumit. Am văzut înregistrarea, sigur, ea rămâne acolo pe site-ul lui Edi, vectorsociety.org, dar aș vrea să prezint această viziune din nou pentru a fi un video mai bun decât am reușit să fac aseară. Și sper să fie de ajutor celor care aseară au fost nemulțumiți de calitatea video. Și eu aș fi fost nemulțumit să văd așa ceva. Deci, titlul prezentării mele se poate formula ca Sinfonia fantastică a creației, un model coerent pentru credinciosul contemporan. Și felul în care m-am gândit la acest titlu, evident, este un împrumut din muzica universală, din muzica clasică. Hector Berlioz a scris această sinfonie numită de el, numită Sinfonia fantastică, un episod din viața unui artist. Și nu vreau să vorbesc despre sinfonia asta, pentru că se pot spune multe lucruri, dar legătura pe care am făcut-o eu cu subiectul a fost aceea că, așa cum această capodoperă, este o capodoperă a muzicii, așa cum această capodoperă a fost inspirată și este un mod de a exprima, în cuvintele lui Berlioz, dragostea pe care o purta pentru o tânără actriță irlandeză, Harriet Smithson, tot așa, dar într-o măsură mult mai mare, o dimensiune cosmică, eu înțeleg creația ca o sinfonie, ca o reprezentare sau un mod de a exprima dragostea sa. Deci creația pentru mine este o exprimare a dragostei lui Dumnezeu. Despre mine nu vreau să spun prea multe lucruri, vreau doar să ofer 3 declarații introductive care vor seta cumva înțelegerea dumneavoastră cu privire la prisma din care spun unele lucruri. Prima, sunt perfect conștient că Dumnezeu ar fi putut să creeze prin orice metodă ar fi dorit, inclusiv prin evoluție darwiniană sau creație fiat în 7 zile. Sunt conștient de asta, teoretic se putea oricum, la Dumnezeu nu era nicio problemă, dar eu nu cred că așa a creat. A doua declarație este aceasta. Când am început să studiez teoria evoluției, cu aproximativ 10 ani în urmă, am făcut-o cu deschiderea, v-aș spune, cu intenția de a o accepta. Nu m-am apropiat de acest studiu ca un apologet care caută să-și apere credința sau dogmele, căutând găuri, așa pe aici, pe acolo, cum fac unii. Eu am studiat-o serios și eram dispus să accept. Eu renunțasem deja la multe din dogmele tradiționale ale bisericii, deci n-aș fi avut nicio problemă dacă eram convins că este adevărată. A treia declarație este aceasta. Continui să păstrez aceeași deschidere și dorință de a cunoaște. Dacă evidențe indubitabile mă vor determina să-mi schimb poziția sau opinia, sunt dispus să fac acest lucru. Nu am nicio reținere, nu datorez nimănui nimic. Nu reprezint pe nimeni, nu reprezint biserica mea, nu reprezint nicio altă persoană sau grup de interese, nimic. Vorbesc doar în dreptul meu. Este o opinie, nu este o teorie, nu este o ipoteză științifică, este o opinie personală. Sunt câteva lucruri pe care aș vrea să le dăm la o parte, niște prejudecăți și niște aspecte de pseudoștiință în felul cum le judec eu, pentru că le-am întâlnit prea de multe ori și dacă aș reuși să vă determin să lăsați aceste idei deoparte, pentru că apoi să ne ocupăm de ceea ce de fapt ne interesează, evoluția egal știință. Am auzit mereu. Se face acest schimb intervalabil, adică
acum vorbești despre știință, acum vorbești despre evoluție ca și cum e același lucru, ceea ce nu este corect. Pentru că evoluția este un concept, pe când știința se face pe baze empirice. Asta e diferența. Strămoșul comun universal este doar o dogmă religioasă, în opinia mea. Nu există nicio dovadă pentru așa ceva. Evoluția este continuă și graduală, o altă prejudecată. Este o concepție cu care a venit Darwin, s-a păstrat, convine, să spun așa, comunității care folosește o filozofie materialistă și atunci e o justificare a faptului că de la o primă celulă s-ar fi dezvoltat toate formele de viață, ceea ce deja a fost depășit și nici măcar oamenii de știință nu susțin acest lucru, indiferent ce citiți. Atenție! Veți citi tot felul de lucruri, Wikipedia sau altceva. Eu nu condamn pe nimeni, dar folosiți-vă, să spun, gândirea rațională, critică și vom vorbi puțin și despre gândirea rațională imediat. Ați mai auzit că evoluție în toate. În cosmologie, bine, evoluția în toate, sunt versurile acelea faimoase comuniste, e în toate, în cele ce sunt și în cele ce mâine vor râde la soare, nu? Și în cosmologie, și în geologie, și în paleontologie, biologie, peste tot, domnule, nu se face știința azi decât din această paradigmă. Ceea ce este eronat, se spune mai ales că în medicină, farmacologie și terapie, ele se bazează pe evoluție. Nici vorbă. Medicina are alte preocupări. Din nou, continui cu aceste prejudicăți. Mutațiile aleatorii produc informații nouă, funcțională, gene, organe și așa ceva. Nici vorbă de așa ceva. Sau selecția naturală este un proces. Nu este niciun proces. Selecția naturală este o metaforă personificată. Selecția naturală produce noi fenotipuri. Ați auzit asta, nu? Nu produce nimic. Ea elimină fenotipuri. Atât poate să facă. Cintezoid din Galapagos ar evidenția evoluția darwiniană. Este o eroare de proporții pe care a comis-o Darwin și alții s-au complăcut în ea. Este de mult depășită ca concepție. Voi reveni la cintezoid. Melanismul industrial, observat în Anglia cu acele molii care schimbau culoarea în funcție de culoarea copacilor, nu este vorba de evoluție darwiniană, ci acolo sunt mecanisme epigenetice. O genă, aceeași genă, codează culoarea deschisă sau închisă și molile se acomodau, se adaptau la mediu. Se mai spune rezistența bacteriilor la antibiotice, evidențiază evoluția. Nu este așa. Din nou vorbim de transfer pe orizontală, vorbim de mecanisme epigenetice acolo și de inginerie genetică, naturală, despre care a spus pe larg James Shapiro. Nu este evoluție darwiniană acolo. Există un raport al fosilului. Serios, nu există niciun raport. Nu a scris nimeni niciun raport al fosilor, iar cu atât mai puțin fosilele ar fi culmea. De fapt, există fosile, după care există interpretări. Trebuie să facem diferența asta. Se mai spune că compararea anatomico-fiziologică evidențiază evoluția. Nici vorbă. Deci compararea anatomico-funcțională, fie că compar două organisme în viață sau două fosile, da, din trecut, această comparare nu evidențiază evoluția, este doar o concluzie care se trage pe baza unei paradigme de gândire, pe când altcineva ca mine poate să explice altfel aceste asemănări. Acum mai modern se vorbește de biologie computațională, adică folosim computere, ne uităm la genomuri, le punem unul lângă altul, le examinăm și apoi se oferă opinii. Din nou, tipul ăsta de comparație, deși are și o parte bună, nu reflectă adevărul din natură. Sunt niște explorări, nu explorări, cuvântul este extrapolări. Pe baza unor aspecte se extrapolează foarte mult și vom vedea că acesta este un mod de gândire foarte des întâlnit în evoluție. Se mai spune similaritate în gene, în proteine, în genom, evidențiază descendența aceea peste nivelul familiei. Doar că similaritatea aceasta de diferite componente biochimice nu evidențiază evoluția darwiniană sau descendența aceea de la strămoșul comun universal, prima celulă. Nu, este vorba de faptul că anumite funcții necesită anumite organe.
Da? Și sunt atâtea și atâtea organisme care au nevoie de acele funcții. Și un creator le putea folosi foarte bine, fără să fie vorba de o evoluție darwiniană. Am să folosesc un alt termen acum, în loc de știință și pseudoștiință sau prejudecăți, cunoaștere și pretenția de cunoaștere. Pretenția de cunoaștere în sine este expresia lui Friedrich von Hayek. Cu ocazia primirii premiului Nobel în 1974, el s-a plâns de această pretenție de cunoaștere. Și la ce se referea el? Se referea la faptul că guvernele cer ajutorul, să spunem, economiștilor. Domnule, ajutați-ne, dați-ne opinia dumneavoastră expertă, vrem să găsim politici, să rezolvăm problema, de exemplu, a inflației și așa mai departe. Și bineînțeles că economiștii nu sunt oameni proști, nu spune nimeni, dimpotrivă, dar economiștii s-au grăbit să dea soluții de tot felul, dar nu s-a rezolvat. Pentru că Hayek recunoaște sau observă faptul că economia este foarte complexă și nu se pot face pronosticuri atât de bune, atât de exacte. Economia include tot felul de variabile, cerere și ofertă, dar nu numai atât, este ora de competiție, de regulamente guvernamentale, taxe, tehnologie și așa mai departe, ori pentru a ține cont de toate aceste variabile, care și ele au alte variabile în spatele lor, este extraordinar de complicat să faci o prognoză economică pe termen lung sau nici chiar scurt. Deci e o problemă foarte complicată. Michael Behe face această comparație, îl citează pe Hayek și el spune că biologia, la fel ca în economie, este confruntată cu structuri de o complexitate esențială. Când este vorba mai ales de studiul teoriei evoluției, avem de a face cu procese, multe din ele necunoscute, petrecute la nivel microscopic, molecular, de-a lungul la mii sau milioane de ani. Aveți acolo și citația, voi avea și o pagină la sfârșit cu bibliografia. Exemple de pretenții de cunoaștere. Într-un articol din Scientific American, este o publicație de popularizare a științei, nu este cu adevărat un jurnal științific în adevăratul sens, un articol publicat de un autor care opina cu privire la diferența dintre oameni și alte primate. El spune așa: oamenii au evoluat un sens al conștiinței de sine care este unic în complexitatea sa. Au evoluat un sens al conștiinței de sine. Ori dacă citiți fraza altfel, de genul oamenii au un sens al conștiinței de sine care este unic în complexitatea sa. Ce s-a pierdut? Întreabă Michael Behe. Ce s-a pierdut dacă ai scos cuvântul evoluat de acolo? Absolut nimic. Cuvântul acela nu oferă nicio informație în plus, mai ales că nu sunt studii, nu este niciun studiu care să fi arătat acest lucru, că niște mecanisme evoluționare sunt capabile de a produce acest sens al conștiinței de sine în om. Sunt doar expresii care denotă o pretenție de cunoaștere. Un alt exemplu, un articol din New York Times. Păsări ca Phainopea nitens, care sunt specialiste ale vâscului, au evoluat un dans clătinat. Dar dacă o comparăm cu o altă frază, mai simplă și mai adevărată, este aceasta. Păsări ca Phainopea nitens, care sunt specialiste ale vâscului, au un dans clătinat. Atât. Ele au un dans clătinat. De ce să spui acolo au evoluat un dans? S-au făcut studii, absolut niciun studiu nu este. Și practic se plătește un tribut unei paradigme de interpretare. Dar nu doar revistele de popularizare, chiar și revistele de specialitate. De fapt, în toată comunitatea științifică veți întâlni cam aceeași cantitate de cunoaștere reală și pretenții de cunoaștere. Într-o revistă pe care o găsiți acolo la citația numărul 7, spune așa: o altă limitare importantă, era vorba de niște fenomene din celulă, este inabilitatea unei celule de a tolera cantități semnificative de proteine neansamblate non-funcționale. Ca urmare, fiecare celulă a evoluat mecanisme care identifică și elimină aceste proteine neansamblate non-funcționale. De fapt, nu avem actualmente cunoștință despre modul cum astfel de mecanisme sofisticate ar fi putut să se formeze prin căi evoluționare.
Haideți să mergem la modul cum se gândește în lumea științifică și cum s-a ajuns la structurarea unei metode de cunoaștere științifică. Pentru ca o sumă de propoziții să constituie un raționament, ele trebuie să împlinească 4 condiții în mod simultan. Un număr de propoziții este dat, premisele sau observațiile. Din acestea rezultă o nouă propoziție numită concluzie. Și acum ceva foarte important, premisele trebuie să fie suficiente sau necesare concluziei. Suficient este foarte important aici, pentru că ai putea să vii cu 2-3 premise, da? Și pe baza lor să oferă o concluzie, dar de fapt puteai să aduci 15-20 de premise și ai fi fost capabil să vezi că concluzia pe care ai tras-o nu se sprijină dacă le iei pe toate în considerare. Deci, premisele trebuie să fie suficiente, iar concluziile, la fel, trebuie să fie suficiente sau necesare premiselor. Cu alte cuvinte, o concluzie care cumva e similară cu teoria științifică, atunci când se ajunge la ea, vom vedea schema unei metode de cercetare, concluziile trebuie să fie suficiente. Adică explicația dată să fie suficientă, explanatorie, să nu mai fie nevoie de o altă concluzie să ajute concluzia precedentă. Mai amintesc 2 tipuri de raționamente inductive și deductive, diferența fiind aceea că în raționamentul inductiv premisele sunt destul de înguste, specifice, dar concluziile sunt foarte largi, o aplicabilitate foarte largă, iar în gândirea deductivă este invers. Premisele sunt foarte largi, sunt multe amănunte, rază de aplicare destul de mare, pe când concluzia este destul de îngustă, specifică, se adresează exact unei anume chestiuni din toate cele. Metoda științifică, deși este reducționistă în sine, pentru că se bazează pe o filozofie materialistă sau dacă vreți naturalism filozofic sau metafizic, deși este reducționistă, totuși a fost elaborată prin colaborarea atât a filozofilor științei cât și a oamenilor de știință. Și despre ce este vorba? Ce este această metodă? Dar mai întâi despre raportul acesta filozofie-știință, pentru că îl avem pe unul ca Stephen Hawking, în 2010 scrie cartea The Grand Design, frumos titlu, nu? El, care este ateu, vorbește despre un grand design. De ce? Și el spune că trăind în lumea aceasta care este uneori binevoitoare, iar alteori crudă, și privind la imensitatea bolții cerești, oamenii și-au pus întotdeauna întrebări. Cum putem înțelege lumea în care trăim? Cum se comportă universul? Care este natura realității? De unde a apărut totul? Da? A avut nevoie universul de un creator? În mod tradițional, spune Hawking, acestea sunt întrebări pentru filozofie, dar filozofia este moartă. Filozofia nu a ținut pas cu descoperirile moderne ale științei, în special ale fizicii. Oamenii de știință au devenit purtătorii de torț în căutările noastre după cunoaștere. Cu alte cuvinte, vreți adevăr? Știința oferă adevărul. În toate domeniile, nu doar în știință, dar știința oferă adevăruri sau principii de care trebuie să ții cont în toate ramurile, în economie, în politică, în politicile de sănătate, orice, trebuie să ții cont de știință, un fel de scientism, adică o religie. Ori părerea mea este că filozofia nu este moartă. Părerea mea este că filozofia întotdeauna a fost și este necesară pentru a se face știință. Metoda științifică, cum a fost ea concepută, după cum vedeți, în dreapta este o schemă pe care o găsiți pe Wikipedia, am dat acolo și linkul. Practic, aceleași 6 etape le-am scris eu în stânga sub altă formă. Prima etapă este observarea unui fenomen natural. Apoi ipoteze de lucru. Dom'le, ce se întâmplă, cum se întâmplă. Cum se întâmplă? Vrem să știm. Și se formează niște ipoteze, niște presupuneri de lucru, ipoteze. Dar ele apoi sunt testate. Și testarea ipotezelor este o testare empirică. Adică nu testezi o ipoteză folosind o altă ipoteză sau supoziție, ci testare empirică a ipotezelor. Când ai stabilit o ipoteză care a răspuns, a fost validată prin testare empirică, abia atunci formulezi teoria științifică. Iar teoria trebuie să fie, cum spuneam, să fie suficient de explanatorie
și să răspundă la întrebarea cum. Aceasta e o chestiune esențială. Dacă o teorie nu răspunde la întrebarea cum se produce acel fenomen, ea nu este validă, în sensul că este incompletă și trebuie din nou lucrat la ea. Teoria însă și este supusă apoi unor validări, unor, să zic, procedee de a se verifica dacă, într-adevăr, este bună, este suficient de explanatorie și să fac predicții pe baza ei. Dacă teoria asta e bună, atunci ar trebui să vedem asta. Predicții. Hai să vedem. Se întâmplă așa și dacă se întâmplă așa, teoria este validată și dacă nu se întâmplă așa sau nu se întâmplă chiar așa, teoria poate să fie reformulată sau poate să fie chiar abandonată. Și totuși, nu toate teoriile științifice sunt teorii științifice, adică așa se numesc, dar nu sunt. Vă dau 3 exemple de string theory, teoria aceasta a vibrațiilor unor coarde care sunt la structuri foarte, cum să spun, poate cele mai mici, structuri de bază ale materiei. Este o ipoteză de lucru, se lucrează, se testează cumva, dar nu este validată încă. Este în stare de ipoteză. În etapa ipotezei de lucru. O altă teorie este numită teorie, multiverse. Universul nostru este doar unul din o imensitate de universuri. Bineînțeles că dacă ai o imensitate de universuri, probabil că un univers ca al nostru se întâmplă să existe, să fie, să se formeze așa cum îl cunoaștem noi și cu asta au rezolvat problema ontologică. De unde ceva dacă în loc de nimic. Din nou, este o perspectivă strict materialistă. Și în legătură cu asta, una chiar mai faină, teoria apariției materiei din nimic. Și la ea subscrie și Stephen Hawking și un alt om de știință renumit de altfel, Lawrence Krauss, care scriu acele cărți pe care le vedeți pe ecran, în care ei argumentează, pe baza unei formule, unei ecuații matematice extrem de complicate, pe câteva pagini, dacă vreți, și prin asta spun, uite, am demonstrat că se poate forma ceva sau un univers întreg din nimic. Ceea ce este incredibil, nu numai că este incredibil, dar nu este demonstrat. Nu s-a făcut nimic. Dacă ei ar fi reușit să formeze ceva din nimic, sigur că erau credibile. Acum este un raport între evoluție și știință. Pentru că ipoteza, eu spun că este o ipoteză lansată de Darwin, nu poate fi o teorie științifică în sensul adevărat, conform metodei științifice. Și chiar Darwin a recunoscut asta în introducerea speciilor. Pentru că el spune așa, nu pot oferi aici referințe și surse autoritare pentru afirmațiile mele. Aici pot doar să ofer concluziile generale la care am ajuns cu ilustrația a câtorva fapte, nu neapărat suficiente, da? Câtorva fapte, dar care sper vor fi suficiente în majoritatea cazurilor. Și acum, atenție, o chestie foarte importantă, Darwin este onest aici și spune așa, sunt foarte conștient că aproape pentru fiecare punct pe care îl discut în acest volum, se pot prezenta fapte sub lumina cărora să se ajungă la concluzii diametral opuse față de cele la care am ajuns eu. Deci el nu a fost chiar atât de dogmatic. Dom'le, ce spun eu este așa, luați-o de bună, că alta nu este. El a spus, dom'le, eu așa înțeleg, dar foarte bine cineva poate să vină cu alte fapte, în lumina cărora să se ajungă la o concluzie complet diferită, opusă. De altfel, atât Darwin, cât și urmașii care pretind sau legat de teoria darwiniană sau neodarwiniană, Darwin, Cohen, Hawking, Dawkins, mereu aduc argumente teologice pentru a susține evoluția. Darwin spunea într-un loc, vedeți acolo că este un link, cu privire la aspectul teologic, se pare că în lume există prea multă suferință. Nu mă pot convinge că un Dumnezeu binevoitor și omnipotent ar fi conceput intenționat ichneumoniide, o viespe, cu intenția expresă de a se hrăni din interiorul larvelor vii ale fluturilor sau cu o pisică să se distreze cu șoarecii.
Traducerea mea este proprie, poate nu este foarte bună, cea mai bună, dar ideea o aveți și aveți acolo link, puteți să verificați în original. Când vine vorba de o evaluare, trebuie să fie o evaluare justă a teoriei. Eu sunt pentru acest lucru. Eu asta am început să fac când am început să studiez teoria evoluției. Vreau să o evaluez în mod onest și just. Dar această evaluare a premizelor și concluziilor trebuie în același timp să implice și obiectivitate și onestitate intelectuală. Pentru că este nevoie de dispoziția celui care studiază de a urma evidențele, oriunde ar conduce ele. Da? Asta implică și dispoziția de reevaluare a ceea ce ai crezut și dispoziția de a schimba concepția ta. Sunt 3 ramuri mari principale ale teoriei evoluției, nu pot să intru în detalii, dar ele sunt teoria clasică darwiniană, pentru că teoria evoluției, ca o sintagmă, este de fapt o sintagmă umbrelă sub care se adună foarte multe concepte, idei, ipoteze, teorii. Se pare că, din depărtare, se pare că totul merge bine, că ei se înțeleg, oamenii de știință, că este un consens general în comunitatea științifică, de aproape se vede altfel. Sinteza modernă, deci teoria clasică darwiniană, începe cu lucrarea lui Charles Darwin în 1859, doar că spre sfârșitul secolului, al XIX-lea, ea intră cumva în derizoriu. Pentru că Darwin a avut prea multe idei despre ce se întâmplă la nivel de ereditate, de exemplu, nu știa mecanismele ereditare, a venit cu o concepție complet aiurea, pangenesis. Spre sfârșitul secolului, teoria lui era moartă, ca să zic așa. Apoi, sinteza modernă sau teoria neo-darwiniană. Acești termeni sunt interschimbabili. Darwinian, neo-darwinian, evoluție darwiniană, e același lucru. Se conturează după anii 1930-1940, pentru că în perioada dintre 1901, mi se pare, până în 1930, unii, ca botanistul Hugo de Vries și încă vreo 2 prieteni de-a lui, au redescoperit lucrările lui Gregor Mendel, în care Mendel a scris despre experiențele lui cu mazăre. Și descoperirea acelor lucrări, plus perfecționarea unor microscoape, a permis să se observe mai în detaliu ce se întâmplă în interiorul celulei. S-a creat conceptul de genă, deși nu se știa la început ce este. Mai târziu apare sub forma pe care Francis and Crick au definit-o, au arătat genomul. Aici este și problema cu Rosalind Franklin, dar lăsăm problema lui Rosalind Franklin. Ea, înaintea lui Francis and Crick, a descoperit chestiile astea și au intrat în poziția unei fotografii ale ei, pentru că șeful ei de laborator a pasat o fotografie unui tip din America, cred că Watson era american, și împreună cu prietenul lui Crick au publicat ei primii. În fine, vreau să spun că această mișcare de redescoperire a lui Mendel, de observarea unor lucruri în genom, le-a dat ideea că, dom'le, uite, trebuie să revizuim chestia și să updatăm teoria. Bineînțeles, paradigma materialistă se menține. S-a păstrat conceptul lui Darwin de selecție naturală, care scrutinizează tot timpul cu atenție totuși, selectează ce e bun și elimină ce e rău, și se formulează prin 45, se adună oameni de știință și formulează o teorie neo-darwiniană. La aceasta contribuie și acei matematicieni, ai specialiști, sau cum să spun, matematicieni, asta era specialitatea lor, dar au adoptat evoluția ca concept și au spus, ia să vedem ce fel de lucruri ar trebui să se întâmple. Dacă într-adevăr sunt mutații aleatorii în genom, ce fel de calcule am putea gândi, ce fel de modele matematice care să permită în realitate această transformare continuă prin mutații aleatorii, asupra cărora acționează Fisher, Wright și Haldane. Au venit cu niște metode, cu niște modele foarte interesante, dar ele sunt teoretice.
au fost contrazise de alții. Cert este că s-a format această teorie neodarwiniană și este valabilă și în timpul de astăzi, pentru că nu se poate renunța la ea. Este o mare, cum să spun, e un mare păcat să ataci evoluția darwiniană, neodarwiniană, pentru că s-a implementat atât de mult în sistemul de învățământ, în academia, chiar și în structurile politice ale oamenilor de știință. Nu se poate ieși din ea așa ușor. Deși sinteza evoluționară extinsă, un nou tip de sinteză a evoluției, se conturează după anii 1990 și include aceste aspecte care sunt reale, deci nu contestă nimeni ce a observat ei, sunt fenomene ale naturii, fenomene epigenetice, inginerie genetică de care spuneam James Shapiro, plasticitatea fenotipică, evo-dev, adică cum se dezvoltă un organism în relație cu mediul, pentru că este să spun, influențare reciprocă, construcția de nișe sau de locuri anume în care se specializează o grupă și alte. Deci nu este privită favorabil despre cei care sunt suporteri așa zis hardcore, adică cei care nu se lasă deloc de neodarwinism, de sinteza modernă, pentru că aceștia îi acuză pe cei cu sinteza evoluționară extinsă că au gânduri ascunse, că vor să introducă intelligent design în știință și așa mai departe. E o întreagă luptă acolo. Să vorbim din perspectiva evoluției darwiniene cu privire la mecanismele evoluției așa cum le consideră ei. Mutațiile și selecția naturală și drift genetic. Drift genetic este un fenomen al naturii, dar în special mutațiile și selecția naturală este considerată ca fiind, sunt considerate aceste două ca fiind mecanismele evoluționare. Eu am adăugat acolo un termen, adică ele sunt aleatorii, dar mutațiile aleatorii s-a dovedit de toți cercetătorii că ele sunt aproape exclusiv, oricum în foarte mare majoritatea lor sunt negative sau neutre, aproape neutre, care nu afectează cu nimic. Acum ce se întâmplă? Ca să construiești o teorie care, de la o celulă care a apărut nu știm cum, s-a ajuns la complexitatea vieții de azi, pe baza unor mutații negative care distrug informații din genom, este o aberație. Sunt într-adevăr cazuri și am pus non-aleatorii ca fiind un punct al meu de vedere, nu trebuia să fie inclus sub mecanismele propuse de neodarwinieni, dar eu susțin și alții că sunt și mutații non-aleatorii, pentru că acestea sunt provocate de stresori. Ele nu se întâmplă decât atunci când un stres din mediu supun organismele la un efort de a se adapta. Și atunci când niște mutații sunt provocate, e clar că ele nu sunt aleatorii, ci au fost determinate de ceva. Despre selecția naturală spuneam că este o metaforă personificată, îi se acordă valoare de creator, de posibilitate de a selecta ce e bun, de a conduce evoluția într-un fel progresiv, în fine. Practic, selecția naturală nu creează fenotipuri noi, așa cum se spune. Adică fenotipuri. Ce sunt? Fenotipuri înseamnă un organism întreg, așa cum suntem noi, caracteristici fizice, fiziologice. Deci, un fenotip este întregul organism, ceea ce se vede. Ori Huxley, de exemplu, care este cunoscut ca buldogul lui Darwin, o poreclă, el n-a fost de acord cu Darwin în chestia asta. A spus, dom'le, e interesant ce spui. Erau buni prieteni. E interesant ce spui, dar arată-mi evidența. Da? Asta este un lucru esențial. Deci vorbim de 1800, în secolul XIX, arată-mi evidențele. Ori Darwin nu a avut evidențe, nu a avut nici fosile destule. S-a plâns mereu că nu sunt fosile, să se descopere, domnule, fosile cât mai repede, că teoria mea este în mare primejde dacă nu găsim fosile. Adevărul este că s-au tot găsit fosile, este un număr impresionant de fosile la ora asta descoperit și Darwin a rămas tot descoperit în concepția lui. Asta e o altă discuție. Jay Gould, care este un evoluționist din punct de vedere al conceptului materialist, deci metafizic materialist, el este un evoluționist, dar spune ce a spus Darwin nu funcționează, nu există gradualismul ăsta și el a venit cu o altă teorie, teoria echilibrului punctat.
Driftul genetic spuneam că este un fenomen al naturii care conduce spre speciație alopatrică și adaptare. În ce fel? Dacă o porțiune a unei populații, un număr de membri ai acelei populații, sunt, prin motive diverse, sunt duși sau ajung într-o altă zonă geografică, unde sunt alte condiții de viață, ei vor trebui să se adapteze la acele condiții. Și prin mutații pe care le numesc non-aleatorii sau prin fenomene epigenetice și multe altele, genomul este extrem de complicat, sunt atâtea mecanisme. Folosim mereu cuvântul mecanisme, dar este impropriu, da? Viața nu se dezvoltă pe baza unor mecanisme, care sunt ciudat în biologie, dar nu avem un termen mai bun. Sunt diferite mecanisme prin care organismele se adaptează la mediu, sesizează mediu și o bacterie sesizează mediu. Vorbim de E. coli sau E. coli, cum spune în engleză. Păi, E. coli folosește mai multe tipuri de zaharuri, dar prima pe lista preferinței, glucoza. Poți să-i dai 3-4 zahare, nu contează. Dacă este glucoză acolo, pe ea o mănâncă, pe ea o consumă mai întâi. Dacă se termină, glucoza face niște aranjamente, schimbă cumva niște gene, reorientează metabolismul spre celălalt tip de zahăr. Și îl consumă pe acela. Să spunem, nu citrat, pentru că citratul e mai jos pe listă, un alt tip de zahăr. Și dacă în timpul ăsta, chiar dacă n-a terminat zahărul ăla, dacă i-a dat și puțină glucoză acolo, se oprește din ceea ce consuma, iarăși se readaptează, reconfigurează și merge iar la glucoză. E excepțional. Este un mecanism numit Lac-Operon și este descoperit de Jacques Monod și Jacob. Au primit premiul Nobel pentru asta. Deci, dacă și o bacterie sesizează mediul și știe ce să facă, cum să facă, să se adapteze, vă imaginați organisme mai complexe. Deci, driftul genetic este natural, el duce, prin adaptare la mediu, duce la speciația alopatrică. Alopatrică asta înseamnă într-o altă zonă și, într-adevăr, aceste organisme, ajung să fie diferite de cele de unde au provenit, dar asta nu înseamnă că sunt alte specii. Sau chiar dacă e o diferență între ele și nu se mai înmulțesc, poate, nu e sigur, oricum rămân membri al aceleași familii. Deci asta trebuie să fie destul de clar. Adaptarea la mediu, așa cum este propusă de evoluția darwiniană, ei spun că se face sau se produce prin faptul că mutații aleatorii sunt capabile să producă informație nouă, funcțională, ceea ce nu s-a întâmplat niciodată, să producă o nouă genă. Mutațiile astea aleatorii capabile să producă gene noi. Nu s-a întâmplat niciodată asta, nu s-a observat asta, dar ei așa spun că se produc variații și mutanți. Mutanți înseamnă organisme sau animale care diferă de cele de care au provenit. Le crește o reche în mijlocul capului sau numai una în loc de două și alte chestii. Și nu mă refer la la dificultăți de ordin genetic, dar mutanți, da? Organisme care sunt diferite și asupra acestora, ulterior, acționează selecția naturală. Rezultatul fiind acela că unele organisme care sunt deja adaptate, cum spuneai, vor supraviețui, altele poate că nu vor supraviețui. Dar în realitate, în lumea naturală, se întâmplă exact invers. În primul rând că selecția naturală nu operează la nivelul microscopic al genomului. Selecția naturală nu selectează fenotipuri invizibile. Da? Iar organismele tind spre prezervare, spre păstrarea echilibrului. Asta este tendința naturală a oricărui organism, dar când schimbările de mediu, datorată fie driftului genetic, cum spuneam, fie calamităților naturale de orice fel, când ele sunt supuse sub un stres, organismele vor căuta să se adapteze prin tot felul de mecanisme, dacă vreți, inclusiv alterarea genomului, cum spuneam, mutații care nu sunt aleatorii, ci sunt provocate. Exemple. S-a spus că melanismul industrial este o adaptare la mediu prin mecanisme evoluționare.
mutații și selecție naturală. Dar, de fapt, este vorba de niște mecanisme de reglare. Aici intră în joc ceea ce Barbara McClinton a descoperit și a luat premiul Nobel la vreo 40 de ani după ce l-a descoperit, adică elementul acesta care e numită gena săritoare, care o genă este o secvență de ADN, poate să fie de mii de perechi de nucleotide, care sare dintr-un loc în genom, se duce în altă parte. De ce? Are o funcție de îndeplinit acolo. Și de multe ori, când și-a terminat funcția, sare înapoi de unde a venit. Deci aceste elemente care sar dintr-un loc într-altul au lor de reglare a unor gene, de blocare sau de schimbare a funcțiilor lor. Acele molii din Anglia care s-au observat că își schimbau culoarea dacă la început pomii au devenit închiși la culoare din cauza poluției, s-a spus evoluție darwiniană. Uite că acum molile nu mai sunt deschise ca înainte, acum molile sunt închise acolo. E clar că s-a întâmplat asta. Dar când s-au rezolvat niște probleme și atmosfera s-a curățat, ca să spun așa, copacii și-au recăpătat culoarea, molile deschise la culoare au fost acolo, prezente, pentru că aceeași genă e responsabilă și pentru culoarea deschisă și pentru cea închisă. Iar molia știa să se adapteze, să schimbe ceva în genom pentru a nu fi așa de evidentă pe fundalul pe care ele se aflau, pe acei copaci. Cintezoi din Galapagos, spuneam că am să revin la ei. Nu este vorba, dacă citiți pe Wikipedia, veți citi că s-au format genuri sau un gen nou acolo. Nici vorbă de gen. Ei au rămas aceeași specie, cu specia de unde au provenit din America de Sud. Probabil că un vânt, o furtună i-a dus în acele insule, în acel mediu, noile insule. Se găsea o altă hrană, da? Și chiar pe fiecare insulă hrana era diferită, așa e situația în insulele Galapagos. Ori această schimbare de mediu a provocat o reacție de adaptare prin mecanisme, ca mutații non-aleatorii, dar nu numai atât, și fenomene epigenetice. Adică se presupune că ei au ajuns acolo, acești cintezoi, acum 2 milioane de ani, și prin selecție, prin mutații aleatorii și selecție naturală, așa s-au diferențiat de cele din America de Sud, unde proveniseră. Doar că întrebarea ți-o pui, stai puțin, domnule, în 2 milioane de ani evoluția atât a reușit să schimbe aspectul ciocului, că aveau alte semințe în zona asta și trebuia să aibă unele. Aveau nevoie de un cioc mai solid și mai scurt, în cazul ăsta, cu cât e mai scurt și mai gros, spargi semințe mai mari, altele invers, mai lung și mai subțire. Ideea este asta. Soții Grant, evoluționiști, au făcut studii în insulele Galapagos și au arătat că nu este vorba de mutații aleatorii și selecție naturală, ci e vorba de adaptare la mediu prin alte mecanisme, așa cum am spus. Pentru că a fost o secetă, nu mai țin minte când, 1977 sau ceva de genul ăsta, când chiar și alimentația aceea din insule a fost afectată de secetă și cintezoii s-au adaptat din nou. Iar niște schimbări, niște gene, sunt sunt deja publicate mutațiile care au avut loc și unde, dar după ce a trecut seceta, ele s-au readaptat. Adică au schimbat din nou la noile condiții. Deci aceasta se numește în biologia evoluționară plasticitate fenotipică. Plasticitatea, această elasticitate, această capacitate de a te adapta aici, dacă nu schimb, dacă e nevoie, iar schimb. Ideea este că în niciun caz cintezoii din Galapagos nu sunt un argument pentru Darwin, așa cum a crezut el, că el a înțeles cu totul altfel. Michael Behe vine cu o regulă interesantă. Prima regulă pe care el o consideră, am greșit acolo la un spelling, adaptative. Da, prima regulă a evoluției adaptative, spune el, este așa, sună așa: distruge sau malformează orice genă funcțională a cărei pierdere ar mări șansele înmulțirii speciei. Cu alte cuvinte, sunt mutații care, din punct de vedere al informației prezente în genă, sunt mutații negative. Distrug ceva din informația din genă. Nu produc nimic, distrug.
Dar chiar acele mutații, uneori, se dovedesc a fi benefice, folositoare organismului, iar eu le numesc mutații non-aleatorii. Pentru că în cazul ursului polar, s-a crezut la început că e o altă specie. L-au încadrat într-o altă specie, după aceea a văzut, stai puțin, că încă se mulțește cu ursul maroniu din Europa sau cel american. Deci nu, e aceeași specie, chiar dacă are altă culoare și altă conformație mult mai masiv. S-a observat că în gena APOB, care este implicat în metabolismul grăsimilor. Gândiți-vă că la Polul Nord numai grăsimi putea să mănânce ursul și s-au produs niște mutații în gena APOB, astfel încât, deși mutațiile au fost negative, au eliminat niște ale genei APOB, negative din punct de vedere al informației, dar pozitive pentru efect. Că ursul, dacă la șoareci sau nu știu, mai este un soi unde această genă este afectată, așa cum a fost în cazul ursului, la aceștia duce la obezitate masivă. Da? La urs nu, în sensul că el de-abia că acum era bine mersi. Putea să mănânce foc, morse, toate acele organisme extrem de grase sau bogate în grăsime, ursul s-a datat să le consume. Și nu doar atât, dar culoarea blănii lui se datorează unor mutații tot negative, spun oameni de știință, nu Michael Behe. Adică și Michael Behe, om de știință, este unul dintre cei mai buni, în opinia mea, este un biochimist de excepție, profesor universitar. Gena LIST este implicată în pigmentație, niște mutații acolo care, practic, au fost negative, au schimbat culoarea ursului. Noi nu avem explicații să punem degetul. Uite, de asta este alb, pentru că... Dar da, eu cred că ursul este alb, ursul polar, pentru că acele mutații negative au fost, de fapt, folositoare pentru el în acea condiție. Problema cu mutațiile adaptative, care sunt negative din punctul de vedere al informației, ele au redus potențialul acelei gene. S-a adaptat organismul acolo, e ok pentru o perioadă. Dacă o altă condiție îl duce în altă parte, alte condiții de viață acolo, se va trata din nou, dar mai greu. Cu alte cuvinte, potențialul lui de a se adapta se micșorează. E un fel de specializare pe zonă, pe nișa respectivă, dar dacă se continuă acest tip de deplasări sau schimbări, poate că nu e deplasarea lui, dar sunt schimbări de climă, de atmosferă, de ce vreți, arșiță, cu tremure, lavă și așa mai departe, ei devin tot mai incapabili să se adapteze. Este o îngustare a capacității sau a potențialului acelei gene. S-a observat că ei încă se împerechează cu ursul maroniu, sunt parte din aceeași specie acum. La început nu era considerat așa. Un alt exemplu de adaptare la mediu, fantastic, pentru că e poate cea mai bună, puternică dovadă împotriva evoluției darwiniene, este experimentul lui Lenski cu bacteria E. coli, experiment care a început în 1988, da, în 1988 și încă e pe rol. Richard Lenski nu mai este șeful proiectului, el s-a mutat în altă parte, s-a convins că nu mai are rost să stea acolo, i-a dat elevului său, care între timp a obținut doctoratul studiind cu Lenski acolo. Dar acest tip care continuă, ce a observat ei acolo? Deci, spuneam că E. coli consumă zaharuri, dar nu le poate consuma în condiții aerobice. Dacă este oxigen prezent, nu le poate consuma. Un număr de eprubete care au fost lăsate deschise, sau chiar dacă nu au fost lăsate deschise, dar a fost ceva, poate n-a fost exact hermetic, nu știu exact care e cauza, dar deci, cum făceau experimentul? Au pus bacterii în 12 eprubete, le-au dat hrană și le-au lăsat să mulțească până a doua zi. Foarte multe, vreo 8, 9, 10 generații cu sute de mii de membri. Dimineața, o mică cantitate se lua, se punea într-o eprubete nouă și restul se puneau la frigider. Deci, astea 12, să zic, tipuri, de același tip, dar aceste 12 flacoane cu bacterii, din nou se înmulțeau, a doua zi din nou se făcea același exercițiu, o parte era luată și se continua în alte eprubete, restul se punea la frigider.
Ce s-a observat după vreo câțiva ani, cred că prin 2004-2005, a început în 1988, dar prin 2000-2002, cred, nu mai țin minte exact data, nu am avut timp să reîmprospătez memoria cu date exacte și la vârsta mea nu mai zic nimic, deci nu mai am memoria de altă dată. S-a observat că niște bacterii au reușit să consume zahăr în condiții aerobice. Foarte, foarte surprinzător a fost faptul acesta și s-a studiat din nou genomul lor și au fost două mutații la început, două mutații într-o anumită genă, care a permis transportul zahărului și în condiții aerobice, ceva foarte interesant. Mutațiile în sine au fost negative, n-a fost o producție de nu știu ce gene noi. Nu, evoluția darwiniană nu funcționează, vă spun clar. În lumea naturală, evoluția darwiniană este contrazisă din toate unghiurile. Dar acele mutații negative au fost folositoare pentru moment. Bacteriile acelea și cele care au derivat din ele prin înmulțire, pentru că nimeni nu contestă genealogia unei specii, unei familii, dacă vreți, dar nu înseamnă strămoș comun, universal. Da? Deci, urmașii acestor bacterii, deși la început au fost mult mai, să zic, aceste bacterii erau mult mai fit, pregătite sau calități fizice, erau mai mari, da? Se părea, uite, evoluția, deja s-a schimbat modul în care ele acum pot să reziste la mediu mai bine, pentru că nu știu ce. De fapt, n-a fost așa. După încă nu știu câte mii, zeci de mii de generații, că astăzi e trecut de 65-70 de mii, nici nu mai știu exact cât, sunt enorme, sunt miliarde de bacterii în aceste eprubete păstrate la frigider. S-a observat că din ce în ce mai mult acestea care au început cu mutația asta, prin înmulțire, urmașilor tot au început să degenereze, adică tot mai multe mutații negative s-au observat și un fel de spirală a morții, da? În jos. Acele colonii de bacterii, de fapt, sunt în pragul extincției datorită acestor mutații. Aceasta este evoluția darwiniană. O devoluție, cum spune Michael Behe. Nu este o evoluție pe verticală, nici vorbă, nu există așa ceva, ci în cazul lor s-a demonstrat că, și dacă citiți pe Wikipedia, ei nu au cum să nu recunoască. Veți găsi și acolo exact această idee, că după acest număr de generații, bacteria deja, acele care au decurs sau au fost produse prin înmulțirea acelor bacterii care au suferit mutațiile, ele sunt mult mai degenerate, sunt în pragul extinției. Ele vor muri complet. Deci, posibilitățile de adaptare există în genom. Ele au fost puse acolo de creator. Dar nu e posibil o adaptare permanentă și fără limite. Sigur că vei muri în anumite condiții. Nimeni nu se poate adapta la infinit. Despre sinteza evoluționară extinsă, care începe, să zic, după 1990 încoace, nu aș vrea să vorbesc foarte mult, pentru că, în primul rând, încă este în studiu, încă se lucrează la ea. Ce pot să spun este că au inclus evidențe din lumea naturală și se vorbește acum de o abordare holistică a biologiei, deci vorbim de biologie holistică, faptul că un întreg organism reacționează cu mediul, se influențează reciproc, este onestă, să zic, atitudinea lor. Cum anume se produc aceste fenomene nu se explică. Adică ei observă că se întâmplă ceva care nu are de-a face cu darwinismul clasic. Ei au spus asta foarte clar pe website-ul lor și multe alte locuri. Acești oameni de știință au spus evoluția darwiniană aici nu are nimic de spus. Ei nu au mers până acolo să spună, dom'le, noi facem o revoluție, da? Dăm jos, nu mai ține. Deși în 2014, cum veți vedea imediat, a fost o astfel de discuție, iar aceștia au spus, dom'le, trebuie să schimbăm. Dar nu s-a schimbat nimic deocamdată. Totuși, sunt și probleme cu ea. De exemplu, ingineria genetică propusă de James Shapiro sublinează în
în genom preexistența unor algoritmi de funcționare ai celulei în procesele biochimice prin care celula sesizează schimbările de mediu și reacționează prin modificarea genomului său. Doar că Shapiro nu explică originea acelor algoritmi preexistenți. Ori algoritm te duce cu gândul imediat la informații, la ceva ce trebuie să aibă o explicație rațională și probabil este inteligență acolo. Deci sinteza evoluționară extinsă este încă în faza asta de confruntare cu prejudecățile neodarwiniene și imperativele unei societăți seculare materialiste. Trăim într-o societate care nu permite niciun fel de aluzie la Dumnezeu, la credință. Ai spus asta, nu ai ce căuta în academia, pierzi postul, îți cauți de muncă, nu ai salar pentru copii și așa mai departe. Deci sunt niște forțe dincolo de înțelegerea publicului larg. Ori, în general, condiția este precară a neodarwinismului. Abia în ultimii 20-30 de ani s-au putut testa acele ipoteze pe care le-au avansat. Biologia moleculară a schimbat complet, a revoluționat modul de a gândi al oamenilor de știință, cum spuneam, chestiuni de epigenetică, unde nu e vorba de o schimbare a genomului, a frecvenței acelor baze, acelor perechi, ci alte mecanisme de reglaj ale genelor. Iar mecanismele acelea de reglaj ale genelor provin din alte zone care nu codează. Ceva fantastic, nici nu ne dăm seama. Deci o formațiune cum ar fi transposonii de, să zicem, 20.000 de nucleotide. Sau dacă vreți mai puțin, haideți să spunem 10.000 sau 1.500. Nu contează cât. Oricum nu e un singur element. E un șir de... gândiți-vă că pleacă dintr-un loc, vine în gena care trebuie să se înmulțească. Și dă comandă, se numesc promotori, primers, care dă comandă, începem să producem celulă nouă, începem să dublăm ADN-ul. Și este un proces extrem de complicat, am niște videouri la sfârșit și ele sunt de fapt niște animații, nu sunt filmări, nici nu se poate filma probabil, deși cu filmarea naturală, adică reală, acum un an s-au descoperit niște tehnici foarte avansate în care ei spun vă arătăm pe viu, vă arătăm ce se întâmplă acolo. Într-o măsură oarecare. Deci, tot mai mulți oameni de știință recunosc că este nevoie de o schimbare. Ei resping știința numită sinteza modernă, clasică. Ea este incapabilă să ofere o explicație. Asta este adevărul. Și dacă mergeți la articolele de mai jos, din link-uri de acolo de jos, veți observa acel articol din revista Nature, Does Evolutionary Theory Rethink? Adică are nevoie teoria evoluției de o regândire. Unii spun da, imediat, e nevoie acum, alții spun nu, tot e ok, tot e bine. Un alt link este pentru un site Dissent from Darwin. Dissent înseamnă nemulțumire cu Darwin. Nu suntem de acord cu aceasta. Și este o listă care la început avea vreo 150 de oameni de știință care au semnat această petiție. Toți oameni grei în științe, profesori universitari, PhDs în biologie, microbiologie, genetică, chimie. Puteți accesa lista și o vedeți. Astăzi sunt peste 1000, s-au tot adunat oameni de știință care au semnat petiția asta și o puteți vedea la acel link. Vă las dumneavoastră plăcerea. Mă apropii de modelul pe care vreau să vi-l prezint, ca fiind alegerea mea, opțiunea mea, nu înainte de a vă spune ceva despre acest Alfred Russel Wallace, care este practic un co-founder al teoriei evoluției împreună cu Charles Darwin, doar că el nu crede în ceea ce spunea Darwin, totul este aleatoriu, toate variațiile din natură sunt aleatorii, Dumnezeu nu are nimic de asta, nici nu, în mintea lui Darwin nu mai exista Dumnezeu, da? Pentru că el când și-a pierdut pe fiica lui la 10 ani, înainte de asta s-a rugat cu disperare la Dumnezeu să-i salveze viața, fiica lui a murit. Îmi imaginez, nu pot să pun așa o ștampilă că știu, dar îmi imaginez că a suferit o decepție fantastică, a părăsit credința și pentru el nimic, Dumnezeu nu are absolut nimic de spus în natură. Asta este Darwin. Dar Wallace nu. Wallace scrie o carte. The World of Life, a manifestation of creative power, directive mind
and ultimate purpose, în care el argumentează pentru design, pentru creator. Dacă ar fi să folosim jargon modern, el încă de pe timpul lui Darwin era un susținător al teoriei intelligent design sau al mișcării intelligent design, cum vreți să o numiți, oricum este ideea de creație. Cu privire la modelul pe care vreau să vi-l propun și este partea finală a prezentării, nu este o ipoteză sau o teorie științifică, cum spuneam, este doar un model rațional folosind gândirea sau metoda inducției. Sunt 3 principii care stau la baza acestui model. Primul, principiul complexității exponențiale. Pe măsură ce examinezi detaliile, cu atât mai mult descoperi complexitatea uimitoare a creației. Și asta se aplică atât la macrocosmos, care e extraordinar de complex, dar și la microcosmos. Și cu cât s-au perfecționat mijloacele de cercetare, cu atât mai mult complexitatea crește, în sensul că nu înțelegem ce se întâmplă în natură. Viața este prea complicată pentru a o modela matematic. Al doilea principiu este principiul coerenței funcționale. Adică orice sistem, fie că e inorganic sau organic, are un sens, o funcție de îndeplinit și asta nu doar la un nivel mic. La scara întregului univers, la scara cosmică a creației, se poate identifica acest principiu al coerenței funcționale. Noi nu cunoaștem rostul exploziilor unor supernove sau unor găuri negre, nu știm. Le identificăm, le observăm, dar asta nu înseamnă că înțelegem care a fost rostul lor. Pentru că fără aceste explozii nu am fi avut elemente grele, nu s-ar fi format planete și așa mai departe. Adică noi nu știm decât foarte puțin și ar trebui ar trebui să fim mai modești în modul cum ne exprimăm despre natură, pentru că nu cunoaștem prea multe. În ciuda faptului că cunoaștem mult mai mult ca altădată. Principiul al treilea este principiul eleganței universale. Adică evidența pentru concepția inteligentă a unui creator se observă în eleganța fiecărui component al creației. Iar acestea 3, într-un fel, îmi aduc aminte de Sinfonia Fantastică, pentru că și într-o sinfonie, care este probabil forma muzicală cea mai complexă, găsim atât complexitate, găsim atât coerență funcțională a liniilor melodice, armonice, ritmice și fără discuții găsim elementul eleganței și al frumuseții. Creația este frumoasă, propunerea mea. Premisele pe care le-am luat în considerare sunt premise, de fapt, care sunt obținute din observarea naturii. Și le am pe un screen aici în fața mea și vreau să vi le citesc, nu vreau să mă bâlbui mai mult decât o fac de obicei, îmi cer scuze, mă grăbesc, nu vreau să vă țin foarte mult, deja am o oră. Premizele. Țin cont de reglajul fin al legilor universale, vârsta Universului, vârsta sistemului nostru solar, vârsta straturilor vulcanice, vârsta estimativă a straturilor sedimentare intercalate cu straturile vulcanice, prezența fosililor în straturile sedimentare, evidența unei complexificări a vieții din trecut spre prezent, complexitatea ireductibilă a informației prezentă în genom, complexitatea ireductibilă chiar și a celui mai simplu organism, dacă vorbim de procariote, bacterii, evidența limitelor în tranziții și diferențele între familiile de animale. Există o limită a tranziției. Concepția inteligentă evidențiată prin modul de ansamblare a componentelor. Când vezi o ansamblare a componentelor, ca în exemplul lui William Paley, cu acel ceasornic găsit într-o pădure, când vezi aceste componente aranjate într-un sens logic și funcțional, este un semn pentru design, pentru intelligent design. Evidența potențialului dinamic al organismelor de a se adapta și de diversifica. Am spus întotdeauna că Charles Darwin a făcut o treabă bună când a dezmințit ideea că speciile sunt fixe. Speciile nu sunt fixe. Așa a crezut Carl Linnaeus că sunt fixe, au crezut mulți că speciile sunt fixe. Nu. Speciile nu sunt fixe. Ele se pot adapta și diversifica pe orizontală, în cadrul speciei sau în afara speciei, a genului, este perfect posibil datorită că genomul lor, a acestor, să zic, prime clasificări ale animalelor sau ale organismelor, a permis. Adică există un potențial în genom care este extrem de complicat. S-a crezut că e junk,
Deci neodarwinismul a spus genomul este 2% din el codează pentru proteine, 98% este junk ADN. S-au adunat mutații acolo și acum avem 98% junk, mizerie, gunoi. Ceea ce contravine propriilor opinii, adică spui pe de-o parte selecția naturală scrutinizează cu atenție tot ce se întâmplă în natură, orice mișcare bună, orice mutație bună, pozitivă o selectează, cele rele sunt eliminate de selecția naturală. Păi dacă ar fi așa, de ce n-a eliminat selecția naturală cei 98% de junk DNA? Da? Deci o contradicție clară internă. De fapt, după 2010 nu mai vorbește nimeni, nici măcar neodarwiniștii nu mai aduc problema genomului. S-a dovedit prea evident de proiectul ENCODE, da? Pe parcursul desfășurat pe parcursul a câtorva ani, că de fapt peste 80% cât au descoperit ei până la data aceasta, peste 80% din genom este funcțional, chiar dacă nu codează proteine, dar reglează proteine, reglează genele, adică le activează sau deactivează și câte alte procese acolo. Probabil că dacă se va mai studia și cred, eu fac o predicție care mă afișez așa în public. Eu cred că mai mult de 80% din genom este funcțional. Rămâne să vedem. Evidența speciației prin procesele de adaptare, dar nu consider că se poate merge mai sus de nivelul familiei, pentru că avem specie, gen, familie. Și atât. Atât cred că este posibil ca să fie această posibilitate de diversificare. De la familie în sus deja vorbim de alte tipuri de animale la care nu se putea ajunge prin așa zisă evoluție verticală sau macroevoluție, cum spun neodarwinienii. Evidența unei minți și conștiințe a omului, inexplicabile prin prisma biologiei. Acesta e poate unul din argumentele cele mai tari. Dacă până și un ateu ca Thomas Nagel scrie în cartea sa Mind and Cosmos că ce prezintă acolo sunt argumente care arată că evoluția darwiniană este în mod sigur, aproape sigur, este eronată. El vede teleologie, un sens al creației. El nu folosește cuvântul creație, ci nu vreau, evit, nu-mi place să mă gândesc la Dumnezeu, nu încerc să evit asta, dar nu pot să nu observ un anume sens teleologic să zic, al naturii, da? Al tot ce există. Ori când e vorba de conștiința omului, nu e vorba de creier. Da, unii reduc totul. Dom'le, e fizică. Fizică și chimie. Da, neuroni, semnale electrice, bun, și semnalul electric e semnal electric, iar o minte care gândește abstract până la nivelul de a gândi despre Dumnezeu sau până a gândi abstracte ecuații sau câte alte, ce a descoperit omul prin gândirea lui, sunt imposibil de explicat pe cale naturală prin prisma biologiei. Așadar, consider că sunt niște etape, le sumarizez foarte pe larg, le sintetizez, ca să spun așa. Se poate vorbi despre fiecare pe larg, dar nu mai am timp acum. Dumnezeu a conceput toate legile universale, așa cred eu. Creația apoi a fost realizată conform legilor universale, în mod etapizat și dinamic. Asta a însemnat o autolimitare a lui Dumnezeu în actul creației. Consider că după ce Pământul s-a format conform legilor fizice și chimiei, forțele fundamentale și așa mai departe, acum aproximativ 4,5 miliarde de ani, a fost nevoie să treacă o anumită perioadă de timp pentru ca Pământul să se răcească suficient pentru a permite primele forme de viață. Au fost create, acum aproximativ 3,5 miliarde de ani, primele forme de viață, celulele procariote, bacteriile și arhea. Crearea procariotelor, bacterii și arhea a avut, printre altele, pentru că noi nu cunoaștem toate scopurile și tot rostul acestor lucruri care se întâmplă în natură, dar cred că menirea acestor bacterii a fost de a îmbogăți atmosfera cu oxigen prin procesele lor metabolice, pentru că procariotele în procesul metabolic elimină oxigenul în natură. Ori o atmosferă săracă în oxigen nu ar fi permis viața unor organisme mai mari. În imaginea din dreapta este reprezentată o bacterie cu faimosul ei flagellum, aproape lung cât bacteria însăși,
Și dacă privești în interiorul flagelului, vei observa că este și acolo extrem de multă complexitate și funcții de tot felul, care sunt evidențe ale concepției inteligente. Adică să nu credeți că un Michael Behe chiar el e biochimist, adică el nu a înțeles ce se întâmplă acolo. Este un motor special, sunt niște parts, deci niște componente acolo, ca o turbină. Stă mintea loc numai când te gândești la ele. Dar mai târziu, după ce atmosfera a început să se îmbogățească, a durat aproape 2 miliarde de ani. Da? Între 1,5... Da, cam 2 miliarde de ani a durat până atmosfera, prin procesele acestea naturale, a metabolismului procariotelor, a creat posibilitatea de a se produce eucariote. Eu cred că eucariotele au fost create. El este tipul de celule din care noi toți suntem formați. În afară de procariote, adică de bacterii și alge, arheia, toți ceilalți suntem alcătuiți din celule eucariote. Dar problema e că între aceste două, vedeți imaginea în dreapta, sunt atâtea mici componente numite organelles care stă mintea în loc. Nucleul îl vedeți acolo în mijloc, în nucleu se află DNA-ul. Schematizarea asta e foarte, e sugestivă, dar e săracă în a explica complexitatea dintr-o celulă eucariotă. Între procariote și eucariote sunt diferențe pe care evoluția nu le poate explica. S-au încercat ipoteze fără succes, Lynn Margulis fiind una dintre ele, soția lui Carl Sagan, a propus că o bacterie a înghițit o altă bacterie și s-a creat un fel de relație de simbioză, una din ele a devenit mitocondria. Cum să zic? Oamenii au încercat să găsească o explicație naturală, dar nu este nicio bază empirică. Niciun experiment de laborator nu a evidențiat așa ceva. Aici le-am pus împreună o procariotă și eucariotă. Sunt niște desene, bineînțeles, dar diferențele de complexitate și de funcții sunt uimitoare. Nu le poți pune nici, cum să zic, pe o listă așa sumară. Dacă te apuci să scrii, nu mai termini. Chiar și la mărime. Dacă ar fi să vorbim doar de mărimea fizică, o procariotă, să spunem, merge până la nivelul de 10, o dimensiune foarte mică, nanometri, pe când o eucariotă se duce până la 100. Adică îmi spui că o procariotă a înghițit o altă procariotă, 10 plus 10, deși 10 e maximum, de obicei sunt între, 2, 3 până la 10, dar hai să spunem că una maximă de cea mai mare a înghițit alta, mai mică sau tot ca ea de mare. Bun, și de unde 10 cu 20 să ajungi la 100, adică, dar nu atât, funcțiile dintre cele două sunt atât de diferite încât nu există o explicație. De fapt, lumea biologică, oamenii de știință consideră acest, să spun, barieră de netrecut între procariote și eucariote. Nu există o explicație, practic. Odată cu crearea eucariotelor, odată cu îmbogățirea cu oxigen a atmosferei, a fost posibilă crearea multor alte specii și ele dinamice, adică cu posibilitate de dezvoltare într-o anumită măsură, de diversificare, dar explozia cambriană este un exemplu la care eu încă țin, pentru că nu este nicio explicație prin prisma darwiniană. Chiar și în Wikipedia, explozia cambriană, care este o metaforă, da? Explozii. Nici o explozie, dar chiar și alți oameni de știință folosesc alte metafore, ca radiația cambriană, diversificarea cambriană sau Big Bang biologic. Ați auzit de Big Bang biologic? Este explozia cambriană. Cert este că în straturile sedimentare unde se află fosile, se pare că în mod brusc au apărut în această relativ scurtă perioadă comparată cu vârsta Universului, majoritatea formelor de viață ale căror urmași se pot distinge și astăzi. În perioada cambriană sunt mai multe, poate 50 de milioane de ani în această secțiune de timp și nu știm exact când a creat Dumnezeu și ce. Deci când nu știm, spunem că nu știm, nu venim cu alte idei. Nu știm. Dar faptul că apar brusc, fără forme intermediare, nici vorbă, înainte de perioada asta
e foarte multă sărăcie, ca să spun așa, în evidența fosilelor. Faptul că apar brusc și că formele acelea au produs urmași care se văd până în zilele noastre, bineînțeles că eu accept, să zic, descendența, adică ereditatea. Sigur că părinții noștri ne dau niște caracteristici, noi le transmitem mai departe, dar până unde poți să mergi în urmă? Asta e ideea. Adică te duci la bunici, te duci la străbunici și mai departe, până unde? Până ajungi la acel prag unde nu se poate sări la un alt tip de animal, un alt tip de viață. Dacă vrei să spunem soiuri, dacă vrei să spunem familii, oricum există o limită de netrecut de la un punct la altul, pe care nimeni nu-l poate preciza. Pentru că nu se poate. Natura nu este organizată pe straturi cum a făcut Linnaeus. Singura formațiune care este demonstrată în mod empiric este specia, cea mai de jos. Adică specia este caracterizată de această imposibilitate de a se înmulți, de a se reproduce între ele. Când două specii nu se mai pot reproduce, când s-a produs speciație alopatrică, da? S-a produs prin, diferite cauze și nu se mai pot împerechea, vorbești de două specii. Ele sunt înrudite, dar nu se mai pot împerechea. În rest, de la specie în sus, nu există niciun alt criteriu obiectiv, empiric, care să deosebească de la gen, la familie sau de la familie la clasă. Sau nu există. Imaginația noastră e bună și lista taxonomică a lui Linnaeus e bună ca, să zic, unealtă de educație și de a configura ceva în mintea noastră, dar în natură lucrurile sunt mult mai complicate și nu se poate modela. Toate organismele posedă un potențial de adaptare la mediul prevăzut în genom. Evident, adaptarea are însăși limite și extinția poate avea rosturi neștiute. De unde știu eu exact de ce au fost dinozauri pe Pământ? Și de ce a fost vegetația aceea luxuriantă în acele perioade? Cretacic, mă rog. Cum să explic eu acum istoria lumii? Este imposibil. A încerca să speculezi pe baze pur filozofice nu ajută la nimic. Deci biologia evoluționară se împarte în două categorii. Una este empirică și alta este istorică. Iar ei spun că biologia evoluționară istorică nu poate oferi niște probe, niște evidențe, pentru că nu se pot face teste, nu se poate testa nicio ipoteză cu privire la trecut. Nu se poate. Chiar dacă ai vrea, nu ai cum. Și atunci, ce ai cu privire la trecut? Ai ipoteze, ai opinii și mai mult decât atât, ai tot felul de semne de întrebare și te mulțumești cu atât. Cu privire la prezent, este rolul biologiei, indiferent că o numim biologie evoluționară empirică sau biologie empirică sau biologie experimentală, aici trebuie văzut dacă conceptele stau, dacă țin apă, cum se spune. Da? Aici, prin testare, înțelege mai bine cum funcționează viața. Aici sunt niște clipuri, mă uit și la ceas, am o oră și 18 minute, nu le mai pun pe site. Haideți să pun numai unul, pentru că prea este tentant cum procedez, deci am să-i dau un click la acesta. Se duce? Ia. Da, browserul îmi cere tot felul. Bun. Și acum să dăm din nou un click la copierea ADN-ului. Să mărim Windows-ul. Nu știu dacă sper că încă mă auziți. Deci, replicația.
Nu mai puțin. Deci vedeți aici o exemplificare a ADN-ului, o scară practic, două laterale care sunt structura de rezistență bazate pe zaharuri și înăuntru sunt acele componente numite nucleotide care se împerechează numai într-un anumit fel. Adică da, trecem mai departe, ele se împerechează numai într-un anumit fel, doar că este o diferență. Dacă vedeți în partea de sus este un capăt cu 5, altul cu 3, iar jos este invers. Ceea ce face ca replicarea să fie destul de complicată. Această enzimă numită helicase vine de unde a fost ea trimisă de alte sisteme și desparte genomul în două secțiuni. Fiecare secțiune oferă un model sau o matriță pe care se construiește. O altă enzimă vine, primer se numește, și acest primer se plasează exact în locul de unde trebuie să înceapă copierea. Și de acolo începând se merge dinspre zona 5 înspre zona 3. O polimerază DNA este cea care aduce din interiorul nucleului tot felul de elemente chimice, aceste să zic, baze azotoase, pe care le împerechează exact după regulile sau după modul cum se împerechează ele. Cum știu ele să facă treaba asta? Această polimerază de ADN este un mister. Da? Eu nu mă erigez în cunoscător. În partea de jos, pentru că ați văzut acolo Ozaki fragments. În partea de jos nu se poate merge în aceeași direcție continuă. Pentru că fiind ordinea invers de la 3 la 5, atunci ce face polimeraza? Se duce înaintea genomului, începe de acolo să copieze înapoi dinspre 5 spre 3, ajunge acolo, se oprește. Vine din nou o altă polimerază, se duce înainte genomului acolo și pleacă iarăși de acolo tot cu un primer și după ce se pune acel primer, continuă să aducă elemente și completează perechile. Și tot așa se repetă până când întreaga secțiune este completată, după care o altă enzimă, exonucleaz, vine și scoate acea porțiune numită primer ca să completeze practic genomul. De-abia acum a rezultat două copii identice ale acestui genom. Asta se întâmplă în orice multiplicare de celulă numită mitoză. Așa se produce mitoza. Cred că a fost foarte interesant, dar sunt multe alte videos pe care le puteți urmări și vi le recomand. Acele 4 pe care vi le-am pus acolo, le recomand. Da. Să mergem înapoi aici. Eu v-am recomandat 4 dintre ele, copierea ADN-ului pe care am arătat-o. Sunt video ce este o proteină, se explică cum se formează o proteină, cum se formează un ARN transportor care duce din nucleu la ribozom, cum acolo se întâmplă niște chestiuni extraordinare, cum se aduși acizi nucleici într-o anumită formă, cum formează proteina 1, câte unul sunt aduși și ei proteina se modelează, își ia forma lor specifică, pentru că cine dă forma sunt acizii nucleici. Sinteza proteinelor, meiosis este tipul de înmulțire a celulei în organismele sexuate. Deci când un bărbat și o femeie fac sex, în aceste celule germinale, spermatozoidul și ovulul, se înmulțesc diferit. Cu alte cuvinte, fiecare din aceste două celule germinale, masculin și feminin, conțin doar o jumătate din materialul genetic. Dacă ceilalți cromozomi conțin 46, care sunt de fapt perechi, 23 de perechi, una dintre ele nu conține decât o jumătate.
și cu jumătate de la femeie. Dar meioza este din nou un proces fantastic, se întâmplă acolo combinări da, de cromozomi care duc la varietatea. De exemplu, noi oameni fiind, suntem atâtea rase. Și dacă ne ducem din Australia, de la aboriginezi până la eschimoși, până, știu, în America de Sud, dacă vreți Africa, dacă vreți în Anglia sau America, sunt atâtea diferențe dintre noi, nu-i așa? Adică nu poți să confuzi pe un afroamerican cu un saxon alb. Dar ca ADN suntem 99,9% identici. Da? Deci aceste deosebiri sau variații, cum le numesc neodarwinienii, nu sunt dovada evoluției darwiniene. Ele sunt prevăzute sau potențialul acesta este prevăzut în genom. Sunt curios dacă mai am un slide, dar sunt două de fapt. Am pus și aceste două slide-uri cu lista, așa cum le-am pus în slide-urile precedente. Aici sunt doar listate. Unele au și link de web, altele nu. Și acesta este ultimul slide cu bibliografie. Eu mă opresc aici. Aici este o pagină unde sunt datele mele de contact în cazul cineva vrea să mă confrunte, să mă contrazică, să mă corecteze, că în mod sigur am făcut și greșeli în seara asta. Aș fi nu doar dispus să discut cu oricine, m-aș bucura, adică aș aprecia faptul că cineva vrea să angajeze, să spună, uite că ai spus chestia asta, hai să vedem, că eu nu cred că e așa. Și sunt dispus să discutăm orice chestiune. Acestea fiind zise, stimați prieteni, am să postez acest video pe canalul meu de YouTube, pentru că vreau doar ca acolo, pe canalul lui din vectorsociety.org, doar să pun un link la acest video, care în mod clar va avea o imagine mai bună. În mod clar nu mi s-a mai blocat computerele ca data trecută, mi-a fost foarte mare rușine, plus că imaginea era slabă, sunt un tip orgolios, îmi cer scuze, îmi cer iertare de la Doamne, și încerc să lupt împotriva orgolului meu, dar am vrut să fac ceva de calitate, ceva mai bună, video-audio. Eu vă mulțumesc pentru atenție și sper să ne revedem curând. Până atunci vă spun numai de bine. La revedere!